Salutare de aici, de la mine din cameră. Eu sunt Cosmin, de la 1 din 2. Salutare de aici. Salutare de aici, de la mine din cameră. Eu sunt Cosmin, de la 1 din 2. Îmi e puțin cam frig pentru că afară plouă, ninge, bate vântul. Salutare de aici, de la 1 din 2. Eu sunt Cosmin și astăzi vom naviga pe net. Haideți să nu mai lungim atât și să dăm drumul la subiect. Mie unul îmi plac motociclete. Vouă îmi place ideea asta de a te îmbrăca în haine de piele, de a avea mănuși din alea care fâșnesc pe accelerație sau pe ghidon. Mi-ar fi plăcut să fiu într-un gang undeva și să-mi pun un patch mare pe spate, pe jachetă de fapt. Pe spatele jachetei. Mai ales cum sunt eu rocker, mi-ar fi plăcut să am un chopper din ăla să stau așa și să pârâie motorul până ajung acasă. Mai sunt și motoarele de viteză. Ei bine, mie nu prea-mi plac, adică nu sunt pasionat de viteză, îmi place să merg încet și să mă bucur de peisaje și de tot ce mișc. Dar răsfoind internetul, i-am găsit pe oamenii ăștia doi, undeva pe autostradă, le cam fâlfâiau obrajii. La început pare că totul a fost ok. Câteva secunde. E o metodă mai ușoară de a scuti bani. Un detartraj cu Airflow costă undeva la vreo 400 de lei. Așa pe motor e gratis. Voi ce părere aveți? Când ajungeți într-o benzinărie, voi ce faceți? Alimentați mașinile sau umflați roțile cu stingătorul de incendiu? Un nenic din Cehia pare că s-a oprit la benzinărie exact după cursurile de prim ajutor în caz de incendiu. Prima dată când am privit clipul am crezut că el vrea să-și alimenteze mașina, dar când colo ce să vezi? Parchează mașina în dreptul stației numărul 3, coboară din mașină și când colo ce să vezi? În loc să pună mâna pe pompă să se ducă să-și alimenteze mașina, omul nostru culege stingătorul și merge liniștit către roată. Oh, Doamne! Cel care a postat clipul a lăsat și un comentariu ironic. Când se face mai frig afară, este important să ai cauciucurile umflate corespunzător. Ce să și faci? Voi aveți în mașină compresor auto? Că eu luna trecută am vrut să cumpăr unul și n-am cumpărat. Și din păcate nu am. Dar o să cumpăr. Și să nu uităm cablurile electrice, că nu se știe niciodată că rămâi în pană pe undeva. Haideți să vorbim puțin și despre sport. Făcând sport, ai o viață mult mai sănătoasă. Mulți oameni merg la sală, merg cu bicla, merg pe munte, joacă fotbal, tenis și așa mai departe. Mulți fac exerciții și acasă. Am găsit clipul ăsta și îl voi pune aici. Doamna a încercat să facă tracțiuni, habar n-am ce sunt alea. A prins aparatul frumos de ușă și așa a dat drumul la seria de 4 repetări. Dintr-o dată a dispărut și doamna și aparatul. Cred eu că vecina de vis-a-vis n-a văzut biletul care era pus pe ușă cu "nu deranjați, sunt la sală". Ești la ziua prietenului tău, petreci ce petreci, distracție, voie bună și dintr-o dată trebuie să vină tortul. Păi când venea vorba de tort, eram primii, nu conta ce făceam. Noi nu doar mâncam din el, ci pur și simplu luam bucăți din alea mari și ne băteam cu ele, pur și simplu, că asta făceam toți, dacă stăm să ne gândim puțin. Dar mai greu e când găsești un astfel de tort. Ornat, nota 10. No comment. Dar să te chinui atât de tare să tai tortul ăla, de ce oare n-au folosit drujba? Asta nu pot să înțeleg. Săracii oameni s-au chinuit cu buzduganul de bătușnițele, pe bune? Hai la mulți ani, tinere, să ai poftă! Știți toți momentul ăla când nu asculți părinții, bă, îți spune taică-tu, bă, nu pune mâna pe chestia aia, că o să te lovești cu siguranță. Sau, bă, nu merge fără mâini pe bicicletă, că o să rămâi fără dinți. Că vrei să ieși în evidență, te duci direct țintă. Adică nu ții cont că ți-a spus cineva chestia asta sau așa. Nu, te duci țintă. Și într-o fracțiune de secundă regreți că n-ai ascultat de cineva când ți-a spus. Cam asta a pățit și motănelul nostru Bobby. Îl las aici. Eu i-am zis să nu se joace cu elasticul. Nu, criminal clipul. Chiar a făcut furor pe internet și cred eu că va rămâne în istorie. Dacă tot am ajuns la final, lasă un like, lasă un coment acolo jos și spune-mi din ce parte a țării ai văzut clipul ăsta. Bagă un subscribe pe canal și ne vedem la următorul clip. Cheers!